Fraților, înainte de a începe acest video, vreau să vă zic că mai bine de jumătate dintre cei care se uită la videourile mele nu sunt abonați la canal. Deci, dacă vă place conținutul pe care îl creez, apăsați butonul de subscribe și aprindeți clopoțelul ca să fiți notificați atunci când postez. Astfel, voi mă ajutați să fac mai mult content și mai calitativ. Așa că, nemai lungind intro-ul, vă las cu Tokyo Revengers. Takemichi este un virgin care are un job de căcat și care are o grămadă de regrete în viață. Într-o zi, el aude la știri că singura iubită pe care a avut-o vreodată și fratele ei mai mic au murit din cauza unei grupări criminale care terorizează Tokyo-ul. În aceeași zi, Takemichi se află la metrou și este împins de către cineva în fața trenului. Dar în loc să moară, Takemichi se trezește cu 12 ani mai tânăr și înconjurat de către colegii săi din generală. Takemichi crede că fie visează, fie că își retrăiește amintirile din cauza că a murit în metrou. Iar pe vremea asta, Takemichi și prietenii săi voiau să arete cât îs ei de smart 2. Așa că în continuare, ei se duc să se ia la bătaie cu niște copii de vârsta lor de la o altă școală, astfel dorind să își creeze un renume în lumea delicvenților. Din păcate pentru ei, copiii pe care îi căutau au fost plecați într-o excursie, deci aceștia își iau o mamă de bătaie de la niște elevi mai mari conduși de un tip pe nume Masataka. Plus, puștii toți sunt forțați să devină niște sclavi pentru gorilele alea. Masataka face parte dintr-o facțiune numită Tokyo Manji sau Toman. Această organizație a fost fondată de către 6 indivizi. Mikey, care tot este liderul grupării, Draken, care este mâna dreaptă a lui Mikey, Mitsuya, Baji, Pacin și Kazutora. Ulterior, gruparea o să fie împărțită în 5 divizii, fiecare divizie având câte un capitan și un vicecapitan. Am vă dat seama că fiecare membru fondator, în afară de Mikey și Draken, este capitanul unei divizii. By the way, uniformele membrilor Toman sunt inscripționate la mașina de cusut. Iar dacă vreți și voi să aveți haine de genul, intrați pe site-ul celor de la DAC98 și aruncați un ochi peste produsele lor. Aceștia au tricouri și hanorace brodate cu tot felul de modele interesante, dar în special brodate cu desene și animeuri. Iar partea cea mai șmecheră este că pentru 100 și un pic de lei o să ai un hanorac la care modelul nu o să-i se șteargă niciodată, din cauza că modelul este efectiv cusut în material. Nemai lungind această paranteză, am să vă las în descriere paginile celor de la DAC98 în caz că vreți să cumpărați ceva de la ei. By the way, ăștia sunt români de-a noștri. Deci nu vă faceți griji, comenzile o să ajungă în timp util la voi, nu ca produsele de pe AliExpress. By the way, la un moment dat, Baji și Kazutora au vrut să-i facă cadou lui Mikey motocicleta pe care și-o dorea, dar pentru că aceștia nu aveau bani, ei au decis să o fure dintr-un magazin. Din păcate, proprietarul magazinului i-a prins în flagrant, iar drept urmare, Kazutora l-a lovit pe tip în cap cu un clește, astfel tot omorându-l. Nezo să-l ierte! Ironic, proprietarul magazinului era fratele lui Mikey, iar Kazutora a fost închis la școala de corecție pentru omor și a devenit puțin sărit de pe fix, acesta dând vina pe Mikey pentru tot ce i s-a întâmplat. Revenind la oile lui Takemichi, acum că tot se află în trecut, el merge să-și viziteze fosta iubită, din cauza că perioada în care se afla coincide cu perioada în care cei doi au fost împreună. Pe tipul o cheamă Hina, iar ca orice iubită ca lumea, ea își face griji pentru Takemichi când îl vede bătut măr. După ce s-a revăzut cu iubită sa, băiatul merge să-și plângă amar într-un parc. Acolo el observă cum un copil este agresat de către niște bătăuși, așa că intervine și îl protejează, doar ca să afle ulterior că el este Naoto, a.k.a. fratele Hinei. Din cauza că toate evenimentele astea l-au făcut cam instabil emoțional pe Takemichi, el îi zice lui Naoto că după ce a fost lovit de tren, el s-a trezit în urmă cu 12 ani. Pe lângă asta, el îi dă băiatului data exactă în care el și Hina vor muri, că dade-dade o să se schimbe ceva. După această discuție, Takemichi și Naoto dau noroc în semn de rămas bun, iar Takemichi se trezește înapoi în viitor în cabinetul medical al metroului, dar fără nicio zgârietură. Aparent, un tip l-a salvat pe Takemichi din fața trenului, iar acel tip se dovedește a fi Naoto. Naoto îi explică lui Takemichi că acesta chiar a călătorit în timp, iar conversația pe care a avut-o în acea seară i-a schimbat soarta și l-a făcut să supraviețuiască. Dar din păcate, băiatul nu poate zice același lucru și despre sorsa. Deci Naoto îl roagă pe Takemichi să se folosească de puterea sa de a călători în timp pentru a o salva pe Hina. Și bineînțeles că Takemichi acceptă. Chiar dacă Takemichi este destul de aiurit, Naoto este un polițist destul de inteligent. Așa că el și-a dat seama că puterea lui Takemichi se poate declanșa din oarecare motiv,
când cei doi dau mâna și că aceasta îl mută pe băiat cu exact 12 ani în urmă pe axa timpului. Adică dacă Takemichi își folosește puterea pe 3 august 2017, el se va teleporta în data de 3 august 2005. Iar dacă stă în trecut 2 zile, el se va întoarce pe 5 august 2017. Naoto a strâns date despre gruparea care e responsabilă pentru moartea lui Sorsa, iar planul său este ca Takemichi să se întoarcă în trecut și să-i oprească pe cei doi lideri care conduc gruparea din a se cunoaște. Anume, Mikey și un tip pe nume Kisaki nu trebuie să se întâlnească. Înapoi în trecut, Takemichi și prietenii săi încă sunt sclavii lui Masataka și sunt forțați să se lupte pentru amuzamentul elevilor mai mari care pun pariuri pe rezultatul luptelor. Având în vedere că Masataka este un membru al Tomanului, Takemichi îl provoacă la luptă în văzul tuturor pentru a afla mai multe despre organizație. Amu Takemichi nu prea e un luptător, așa că e caftit rău în bătaie. Dar dorința de a o salva pe Hina nu lasă pe băiat să renunțe. Lupta dintre cei doi este întreruptă de către Draken și Mikey. Mikey se apropie de Takemichi și îl întreabă cum îl cheamă, urmând să-i zică că de acum el este noul său prieten. După asta, atenția lui Mikey se îndreaptă către Masataka și nu e chiar genul de atenție pe care cineva și-ar dori-o, pentru că Mikey e dezgustat de casa de pariuri a lui Masataka. În ziua următoare, Mikey și Draken îl vizitează pe Takemichi la școală. Îl iau de la ore și vor să iasă cu el mai spre seară. Amu băiatul încerca să le explice că mai spre seară vrea să se vadă cu Hina, dar la moment, iubita sa apare de după colț și a interpretat toată situația greșit. Așa că fata îl plesnește pe Mikey crezând că îl agresează pe Takemichi și dă să plece cu acesta. Dar Draken intervine și nu îi lasă pe cei doi să scape, la care Takemichi îi ia apărarea iubitei sale. Mikey, dezamăgit că nu poate fi prieten cu băiatul, îl întreabă cum i-ar plăcea să moară. În continuare, Takemichi îl pune pe Mikey să promită că orice s-ar întâmpla, nu o să-i facă rău Hinei. Fix înainte ca pumnul lui Mikey să facă cunoștință cu fața lui Takemichi, Mikey se oprește și îi zice băiatului că a glumit. Aparent, Draken și Mikey sunt niște delicvenți destul de faini, iar lui Mikey îi place de Takemichi pentru că îi amintește de fratele său mai mare, amândoi luptându-se cu oponenți mai puternici decât ei pentru idealurile în care cred. Draken și Mikey vor să creeze împreună o bandă de motocicliști care să aibă principii. O bandă care prin activitățile ei să nu rănească oameni nevinovați. Deci idealurile Tomanului din prezent nu prea seamănă cu cele ale Tomanului din viitor. La un moment dat, Takemichi merge să vadă un foc de artificii cu Hina și îl ia din greșeală de mână pe Naoto, lucru care îl duce înapoi în prezent. Ajuns înapoi în prezent, Takemichi și Naoto vor să-l caute pe Mikey să vadă cum de Tomanul a ajuns malefic, dar Mikey nu este de găsit. Dar în schimb, din cauza că Takemichi s-a oferit să lupte cu Masataka, el a schimbat din nou viitorul. Iar acum, un prieten de-a lui Takemichi, în loc să fie arestat pentru că l-ar fi înjunghiat pe Masataka, el a ajuns să aibă o funcție destul de înaltă în Toman. Deci Naoto și Takemichi merg să vorbească cu el. Acolo Takemichi află că cel care l-a împins în fața trenului este chiar propriul său prieten, care tot îi mai zice că acum Tomanul este condus de către Kisaki, Mikey dispărând după moartea lui Draken. Omul nu mai apucă să zică prea multe și se aruncă de pe acoperiș din cauza că îi este frică de Kisaki. Dar înainte să moară, el îl roagă pe Takemichi să-i salveze pe toți. Iezo să-l ierte! Naoto și Takemichi au investigat moartea lui Draken și au aflat că la un moment dat Tomanul s-a divizat în două tabere, una care îl susținea pe Mikey și una care îl susținea pe Draken. Iar într-un conflict dintre cele două facțiuni, Draken a murit. Deci crezând că moartea lui Draken a cauzat decăderea Tomanului, Takemichi se întoarce în trecut pentru a împiedica acest incident. Băiatul merge la o întâlnire de-a Tomanului, unde află că un bun prieten de-a lui Pacin a fost bătut măr de către Moebius, o altă grupare de motocicliști. Aceștia nu s-au mulțumit doar cu faptul că l-au bătut pe tip, așa că i-au violat prietena de față cu el, după care au mers și au bătut și familia. Din cauza că acest comportament este dezgustător, Mikey decide să pornească un război împotriva lui Moebius. Data în care cele două grupări urmează să se lupte coincide cu data în care Draken va muri. Deci Takemichi se reîntoarce în prezent pentru a afla mai multe despre Moebius. El și Naoto merg și vorbesc cu fostul lider al grupării, iar acesta le zice că tot conflictul dintre Moebius și Toman a fost orchestrat de către cineva pentru a stârni un război civil în Toman, iar acel cineva este totodată responsabil pentru moartea lui Draken. Înapoi în trecut, Takemichi încearcă să-l avertizeze pe Mikey despre ce urmează să se întâmple, dar la moment, liderul Moebius și o armată de hândrălăi intră peste băieți și vor să îi iei la bătaie. Acest Aceștia au
auzind că Tomanul are de gând să atace Moebius. Pacin se luptă 1v1 cu liderul grupării, dar el își cam ia bătaie. Deci Mikey intervine ca să-l aranjeze pe tip cu o singură lovitură de picior. Omul e frustrat că a fost umilit, așa că ia o sticlă spartă și îl atacă pe Mikey mișelește pe la spate. Dar noroc că el a fost oprit cu ușurință de către Draken. Sirenele poliției se aud în depărtare, lucru care îi face pe toți să se retragă. Iar Pacin profită de haosul creat ca să-l înjunghe în spate pe liderul Moebius. Omul regretă ceea ce a făcut, așa că se predă de bunăvoie poliției. Arestarea lui Pacin i-a făcut pe Mikey și Draken să se certe, din cauza că Mikey a vrut să-l ajute pe Pacin, în timp ce Draken a vrut să-i respecte decizia de a se preda. By the way, Pacin a fost închis doar pentru un an, asta din cauza că tipul înjunghiat nu a murit. În continuare, Takemichi, prin felul său plângăcios de a fi, a reușit să-i împace pe cei doi, zicându-le că cearta dintre ei îi dezbină pe cei apropiați lor. Acum că lucrurile s-au calmat, Takemichi, Hina, Draken și Emma, a.k.a. sora vitregă a lui Mikey care are crush pe Draken, merg la un festival. Takemichi primește un telefon de la un prieten de-al său, care îl avertizează că niște membri Toman i-au pus gând rău lui Draken, așa că Takemichi începe să-l caute pe Draken prin împrejurim ca să-l avertizeze. Dar el dă nas în nas cu Masataka, care împreună cu niște membri Moebius plănuiesc să-l omoare pe Draken. Din cauza că le-a auzit planul, Takemichi este bătut din nou și legat cu niște bandă adezivă ca să nu le strice planurile. Hina îl găsește și le eliberează pe băiat, iar după ce este îmbărbătat cu un sărut, băiatul merge să-l salveze pe Draken. Takemichi îl găsește pe Mitsuya, după care cei doi merg împreună să-l salveze pe Draken, care între timp a fost ademenit de către vicecapitanul lui Pacin într-o capcană. Din cauza că Takemichi a investigat moartea lui Draken împreună cu Naoto, el îl duce pe Mitsuya direct la locul conflictului, iar la scurt timp, Mikey apare și el în peisaj, acesta prinzându-se că cineva a încercat să-l țină departe de Draken în această seară. Un tip pe nume Hanma își face apariția și se intitulează drept conducătorul temporal al Moebius. Hanma îi zice lui Mikey că el plănuia să distrugă tot Tomanul din interior, dar el nu se supără nici dacă are ocazia să-l strivească cu propriile mâini. Toți cei 100 de membri Moebius aflându-se în fața lui Mikey. Totuși, înainte ca ăia 100 de hândrălăi să atace, restul membrilor Toman își fac apariția. Asta pentru a echilibra conflictul. Mikey încearcă să-i bage mințile în cap vicecapitanului lui Pacii, acesta trădând Tomanul din cauza că în viziunea sa, Draken a renunțat la Pacin. Mikey îi explică că nimănui nu îi convine ceea ce i s-a întâmplat tovarășului lor, nici măcar lui Draken, acesta doar dorind să îi respecte decizia de a-și asuma fapta pe care a comis-o. Profitând de haosul luptei, Masataka l-a înjunghiat pe Draken. Takemichi a fost pe fază și l-a anunțat pe Mikey de ce s-a întâmplat, dar Mikey nu poate merge să-și ajute prietenul din cauza că el este atacat de către Hanma. Deci Takemichi îl ia pe Draken în spate, îl scoate din îmbulzeală și dă să îl ducă la spital. Hina și Emma reușesc să dea de Takemichi și să cheme o ambulanță. Dar de după colț, Masataka și prietenii săi au venit să termine ceea ce au început. Takemichi decide să își înfrunte buliul. În timpul luptei, el este înjunghiat în mână, dar cu ajutorul unor scheme de jiu-jitsu brazilian, scheme cu care Zanidake l-a bătut pe gheboasă, scheme cu care un coleg mi-a arătat cine-i bossul, Takemichi reușește să-l lase inconștient pe Masataka. Camarazii lui Masataka sar să execute pe Takemichi și Draken, dar prietenii lui Takemichi intervin și reușesc să tragă de timp suficient de mult încât poliția să ajungă la fața locului și să-i facă pe agresor să se retragă. By the way, conflictul dintre Moebius și Toman a fost câștigat de către Toman, iar înainte de a se retrage din cauza polițiștilor, Hanma îi zice lui Mikey că este al doilea în comandă în cea mai mare facțiune de motocicliști din Tokyo, facțiune care se numește Valhalla și care o să distrugă definitiv Tomanul. Între timp, Draken este dus la spital și operat de urgență, iar spre fericirea tuturor, operația a fost un succes, deci Draken a supraviețuit. În zilele care au urmat, Takemichi îl vizitează pe Draken la spital, iar acesta îi dă băiatului prima uniformă a organizației Toman pe care Mikey a avut-o, comandantul dorind ca Takemichi să o aibă drept răsplată pentru că i-a salvat viața lui Draken. După asta, Draken îi zice lui Takemichi că Mikey îl așteaptă pe acoperiș. Acolo, Mikey îi zice lui Takemichi că îi se pare ciudat că Moebius a vrut să distrugă Tomanul din interior și că a încercat să-l asasineze pe Draken. Dar lucrul care îi se pare cu adevărat dubios este că Takemichi l-a avertizat de lucrurile astea
cu mult timp înainte ca ele să se întâmple. Deci Mikey îl întreabă pe Takemichi cine dracu e el de fapt. Dar Takemichi nu apucă să dea un răspuns, pentru că Mikey îi mulțumește că i-a salvat viața lui Draken. Acum că și-a încheiat misiunea, Takemichi își a rămas bun de la Hina, dându-i un colier și se întoarce în prezent. Spre bucuria lui Takemichi, atât prietenul său cât și Hina sunt în viață. Deci în continuare, Naoto și Takemichi se reunesc cu Hina. Iar pentru că Hina și Takemichi sunt cringe din cauza că nu s-au văzut de mult timp, el le dă mașina și îi lasă singuri. Cei doi se duc într-un parc, iar Hina îi zice lui Takemichi că în ciuda faptului că a părăsit-o, ea tot l-a iubit în tot acest timp. Lucru care poate fi dovedit de faptul că ea încă poartă colierul de care am zis mai devreme. Takemichi este șocat de vestea conform căreia el ar fi părăsit-o pe Hina, așa că merge până la baie să-și facă ordine în cap. Pe când iese de la baie, el dă nas în nas cu Hanma, care remarcă că nu e în mașină. Auzind asta, Takemichi se grăbește înapoi spre Hina, dar el ajunge doar să vadă cum o altă mașină intră direct în mașina în care se afla Hina. Aparent, cel care a provocat accidentul este din nou prietenul lui Takemichi, acestuia în continuare fiindu-i frică de Kisaki. By the way, accidentul a provocat o explozie, iar Hina și tipul ăsta mor. Nezo să ierte! După înmormântarea Hinei, Takemichi și Naoto realizează că Tomanul încă este sub conducerea lui Kisaki, iar nebunul a răpit familia prietenului lui Takemichi ca să-l forțeze pe tip să provoace acel accident. În acest prezent, Draken este blocat în închisoare și condamnat la moarte, dar totuși el este viu. Deci Naoto și Takemichi merg la el pentru a afla mai multe despre Kisaki. După care, Takemichi merge înapoi în trecut, hotărât să devină liderul Tomanului ca să nu-i permită lui Kisaki să corupă facțiunea. Odată întors în trecut, Takemichi este invitat din nou la o întâlnire de-a Tomanului. Iar pe parcursul acestei întâlniri, Mikey anunță că cel care va prelua rolul lui Pacin de capitan este Kisaki, lucru care șochează pe toată lumea din cauza că unii membri Toman îl recunosc pe tip ca fiind un membru Moebius. Mikey începe să le zică camarazilor săi că Tomanul trebuie să crească pentru a avea o șansă reală împotriva Valhalei, dar el este întrerupt de către Takemichi, care nu se poate controla și îl pocnește pe Kisaki. Takemichi a cam comis-o de data asta, pentru că el a lovit un capitan și nici măcar nu este un membru Toman. Amu el a scăpat ieftin, pentru că Bajin intervine, îi dă vreo doi pumni și anunță că el părăsește Tomanul ca să se alăture Valhalei. By the way, pentru a-și încheia socotelile cu Takemichi, Kisaki îi dă un pumn și lasă inconștient. Pe când se trezește, Takemichi încearcă să-l convingă pe Mikey să scape de Kisaki, la care Mikey îi răspunde că este conștient că Kisaki nu miroasea bine, dar Tomanul are nevoie de puterea lui pentru luptele ce va să vină. Așa că Mikey și Takemichi fac un târg. Dacă Takemichi reușește să-l aducă pe Baji înapoi la Toman, Mikey va scăpa de Kisaki. Pentru că Mitsuya a tras cu urechea la conversația celor doi, el se pricopsește obligat forțat cu Takemichi ca membru al diviziei sale. În ziua următoare, Takemichi primește o vizită din partea lui Kazutora, care dorește ca băiatul să-l însoțească la o plimbare. Takemichi își dă rapid seama că tipul e periculos, asta din cauza că omul i-a rupt picioarele celor mai de încredere prieteni ai săi. Dar Takemichi tot merge la plimbare cu acesta din cauza că el deține o poziție destul de înaltă în Valhalla, iar asta ar putea fi oportunitatea sa de a-l aduce pe Baji înapoi în Toman. Takemichi este dus în ascunzătoarea Valhalei, unde Baji maică își omoară vicecapitanul ca semn de loialitate față de noua sa facțiune. Amu Takemichi începe să se teamă că el ar putea fi următoarea victimă a testului de loialitate. Dar spre norocul lui, Kazutora l-a adus doar pentru a depune mărturie că Baji a părăsit Tomanul. În zilele următoare, Takemichi este abordat de către Shifuyu, a.k.a. vicecapitanul lui Baji, iar acesta este convins că Baji s-a infiltrat în Valhalla pentru a afla mai multe informații despre Kisaki. Deci Shifuyu și Takemichi fac un pact. Takemichi îl ajută pe Shifuyu să-l investigheze pe Kisaki, iar în schimb, Shifuyu o să-l ajute pe Takemichi să urce în ierarhia Tomanului. Cei doi băieți se duc să vorbească cu fostul lider Moebius, iar acesta le zice că el nu a fost niciodată creierul din spatele organizației. El a fost mai mult doar o marionetă controlată de Kisaki. Iar după cum era de așteptat, Kisaki a stârnit conflictul dintre Toman și Moebius pentru a-l omorâ pe Draken, asta ca să îi ia poziția de vicecomandant al Tomanului. Înainte de a pleca, băieții mai află că acum cel care îi face treaba murdară lui Kisaki este Hanma. Deci băieții cred că garantat cel care conduce Valhalla este Kisaki. Takemichi se întoarce în prezent pentru a afla mai multe detalii despre Valhalla de la Draken, iar acolo băiatul află că Valhalla este o grupare formată pentru Mikey, anume Valhalla a câștigat războiul cu Tomanul, iar drept consecință, Tomanul a fost absorbit în Valhalla, iar Mikey și Kisaki au ajuns să conducă împreună noua facțiune.
Lui Takemichi îi vine greu să creadă că Toma nu l-a pierdut. Asta din cauza că Mike este un luptător de neoprit. Dar Draken îl luminează și îi zice că în timpul luptei, Mikey l-a omorât pe Kazutora din cauza că acesta la rândul lui l-a omorât pe Baji. În momentul ăla, Kisaki a intervenit și a găsit un țap ispășitor care să-și asume uciderea lui Kazutora. Astfel, Mikey nu a fost niciodată prins pentru crima pe care a comis-o. Iar toate aceste evenimente au dus la decăderea Tomanului. Deci acum misiunea lui Takemichi este clară. El trebuie să-l protejeze pe Baji ca Mikey să nu-l omoare pe Kazutora. Înapoi în trecut, cele două grupări urmează să se lupte într-un cimitir de mașini, iar evenimentul este atât de mare încât acesta este arbitrat. Nu doar atâta, dar el are și spectatori. O grămadă de membri ai altor facțiuni venind să vadă cum se va termina această bătălie. Arbitrul îi întreabă pe liderii celor două tabere dacă vor o luptă cu toți membrii sau o luptă 5v5 în care să lupte doar cei mai puternici. Tomanul nu are preferințe, dar acesta are o singură cerere, ca după ce câștigă, Valhalla să-l înapoieze pe Baji. Chiar dacă Baji i-a trădat, acesta încă este prietenul lor, iar Tomanul nu își abandonează prietenii. Auzind asta, Kazutora îl lasă inconștient pe arbitru, acesta zicând că nu a venit aici să se joace, ci să îi omoare pe toți cei din Toman. Deci lupta începe. Amu, problema este că Valhalla are mai mulți membri, membrii mai mari și mai puternici. Deci chiar dacă capitanii Tomanului reușesc să le țină piept adversarilor, restul Tomanului este călcat în picioare. Din fericire, faptul că Takemichi nu cedează și continuă să lupte, îi motivează și pe restul membrilor din Toman să nu se lase mai prejos și să lupte până când își dau duhul. În această luptă, Draken se dezlănțuie și își croiește drum spre Hanma, în timp ce Mike este atras de către Kazutora pe un munte de mașini ca să nu-și poată folosi loviturile de picior. Asta din cauza că suprafața pe care stă este instabilă. Amu, Kazutora nu este singur. El este ajutat în luptă de doi căpitani ai Valhalei. Cei doi reușesc să-i distragă atenția lui Mikey, iar astfel el a primit o țeavă în cap de la Kazutora. Cu toate acestea, Mikey nu este doborât încă. Deci alea două maimuțe îl imobilizează astfel încât Kazutora să-l poată ucide. Dar văzând că vechiul său prieten a dispărut și a rămas doar ucigașul fratelui său, Mikey lansează o lovitură de picior cu tot cu babuinul care încerca să-l imobilizeze, iar atacul îl scoate din joc pe Kazutora, cel puțin pentru o vreme. După asta, Mikey cade în genunchi și pare vulnerabil. Deci o grămadă de membrii Valhalla se duc după el ca șacalii. Din păcate sau din fericire, cel care îl salvează pe Mikey este Kisaki. Iar spre frustrarea lui Takemichi, toată lumea îl vede pe Kisaki ca pe un erou, aceștia neștiind că nenorocitul a fost mână în mână cu cei care l-au atacat pe Mikey. Deci oricum ai lua-o, Kisaki iese bine din urma conflictului. Dacă Tomanul câștigă, el este eroul care l-a salvat pe Mikey. Iar dacă pierde, Valhalla va acapara Tomanul și tot el va ajunge să conducă noua facțiune. Când totul părea că se năruiește pentru Takemichi, Baji apare în spatele lui Kisaki și lovește cu o bâtă. Oamenii lui Kisaki îl aruncă pe Baji din vârful mormanului de mașini, iar Shifuyu și Takemichi încearcă să-l țină pe Baji departe de Kisaki, pentru că nu e chiar cel mai bun moment de a se lupta cu el, asta din cauza că e favorizat de toți membrii Toman. La moment, Kazutora apare în peisaj și îl înjunghe pe Baji pe la spate. Takemichi a fost pe fază și s-a băgat între cei doi, astfel că rana lui Baji este superficială. Sau cel puțin asta suntem făcuți să credem. Baji pornește și îi doboară pe toți oamenii lui Kisaki. Numai vreo 50 de inși. Dar pe când Baji a ajuns la The Final Boss, el cade în genunchi. Rana de la Kazutora fiind de fapt una gravă. Între timp, Mikey și-a revenit în simțiri, iar Kisaki încearcă să-l manipuleze ca să-l atace pe Kazutora. Mikey coboară în mijlocul membrilor Valhalla și le zice să plece acasă că lupta s-a terminat, la care Hanma sare la bătaie zicându-i că nu el decide când e gata lupta. Iar drept răspuns, Mikey lansează o nucleară de-a lui și lasă lat pe jos, astfel toți membrii Valhalla sperindu-se și luând-o la sănătoasă. După asta, Mikey începe să-l bată pe Kazutora, dar Baji se ridică, îi distrage atenția lui Mikey, scoate un cuțit din buzunar și se sinucide ca el să nu moară din cauza lui Kazutora, astfel ca Mikey să-l poată ierta pe tip. În ultimele sale momente, Baji îi zice lui Takemichi că adevăratul inamic al Tomanului este Kisaki și că acesta a reușit să se infiltreze în facțiune din cauza că acesta i-a promis lui Mikey că dacă îl face capitan, el o să-l scoată pe Pacin din închisoare. După asta, Baji îi mai zice lui Takemichi să protejeze Tomanul și pe Mikey.
după care moare. Dumnezeu să-l ierte! După moartea lui Baji, Mikey își pierde controlul și e hotărât să-l omoare pe Kazutora, dar Takemichi îi stă în cale. Așa că, fără să ezite, Mikey îl lovește pe Takemichi ca să-l dea la o parte. În timpul încăierării dintre cei doi, din buzunarul lui Takemichi cade un pandantiv. Pandantiv pe care Takemichi l-a găsit imediat după ce Baji a părăsit Tomanul. Pandantiv care era lui Baji și care era o amintire a zilei în care Tomanul a fost fondat. Deci acest pandantiv îi amintește lui Mikey de prietenie și principiile care au stat la baza Tomanului, așa că acesta se oprește. În depărtare se aude cum vine poliția, așa că toată lumea se retrage, iar Kazutora rămâne în urmă considerând că e de datoria lui să-și asume responsabilitatea pentru moartea lui Baji, deci băiatul e arestat. În continuare, Takemichi consideră că a dat greș în misiunea sa din cauza că Baji tot a dat colțul, dar măcar Mikey nu l-a omorât pe Kazutora. La următoarea ședință a Tomanului, Mikey anunță că după ce a pierdut lupta, Valhalla dorește să se unească cu Tomanul, iar cel care primește meritele pentru această unire este, bineînțeles, Kisaki. Totuși, ședința nu e gata, pentru că și Fuyu și Mikey au decis împreună să-l numească pe Takemichi drept capitan al diviziei lui Baji. Deci, din cauza că a intrat într-o oarecare măsură în conducerea Tomanului, Takemichi se întoarce în viitor și se trezește la locul său de muncă, doar că de data asta el este un client, nu un angajat. Nu doar asta s-a schimbat, ci și statutul său social, el acum fiind un membru al consiliului care conduce Tomanul. Takemichi este escortat de către Shifuyu la o întâlnire de a executivilor din Toman, iar consiliul remarcă că există un trădător printre ei. Asta din cauza că anumite afaceri de ale facțiunii au fost cercetate de poliție. Nu trece mult timp și Kisaki apare în peisaj, acesta dorind să vorbească în privat cu Shifuyu și Takemichi. Kisaki le mărturisește băieților că acum 12 ani, Baji a murit din vina lui. Din cauza că el a orchestrat conflictul dintre Valhalla și Toman, dar intenția lui nu a fost aceea de a-l omorâ pe Baji, așa că tipul propune un toast în cinstea lui Baji. De îndată ce Shifuyu și Takemichi au băut, Kisaki își arată adevărata față zicându-le că planul lui a fost de la bun început asasinarea lui Baji. Celor doi băieți li s-a pus ceva în băutură, așa că ei nu pot să riposteze în niciun fel și își pierd cunoștința. Pe când se trezesc, ei sunt luați la întrebări de către Kisaki, nebunul crezând că ei sunt cei care au trădat Toman. Shifuyu recunoaște că el a trădat facțiunea, dar asta numai ca să scape organizația de influența lui Kisaki. Iar ca să-l acopere pe Takemichi, el mai zice că a lucrat singur. Kisaki nu îl crede și îl împușcă în cap. Dumnezeu să-l ierte! Urmând ca Takemichi să fie următorul. Înainte de a muri, Shifuyu i-a dat lui Takemichi un scurt recap la ceea ce s-a întâmplat în trecut și îi încredințează acestuia soarta Tomanului. Sezonul se termină cu Kisaki care ține un pistol la capul lui Takemichi. Nu vă faceți griji, băiatul nu moare pentru că povestea se continuă în manga, iar undeva prin 2023 ar trebui să apară și sezonul 2. Nemai lungind acest video, eu le mulțumesc membrilor de pe canal pentru că mă susțin. Un rând de aplauze pentru legendele: Vlad Morar, Marius, Omega, The Vengeful One, Istrate Paul, Air Snake, Riptor, Alexandru Ștefan Rareș, Alin Atodirese, Cârjeleu, Kabuto, Bogza KD și Antoniu. Plus încă un rând de aplauze pentru unicul mitic de pe canal, Zâmâi 13. Iar dacă vreți și voi să primiți beneficiile de a fi membri pe canal, nu ezitați să apăsați pe butonul de join. Iar dacă vreți să mă susțineți, dar nu vreți să vă goliți cardurile, un like și un subscribe mă ajută enorm. Ne auzim pe Insta și pe TikTok, eu am fost Paul Pașca și ne vedem data viitoare.